Videoul de astăzi este din nou unul despre mâncare. Sunt în Anglia, unde cafeaua Costa, una din preferatele mele, se găsește în mult mai multe magazine decât în România și este cafeaua pe care o beau în mod obișnuit. Postul intermitent pe care eu îl țin este de tipul 8/16, adică timp de 8 ore mănânc orice vreau și pe urmă fac pauză timp de 16 ore. În cele 16 ore este totuși permis să bei cafea sau ceai neîndulcit și, desigur, apă. Cafeaua o beau pe la ora 7-8 dimineața, iar micul dejun, deci prima masă a zilei, va fi la ora 10. Astăzi am o pâine naan, o pâine specifică bucătăriei indiene, un fel de lipie, iar asta cu usturoi și coriandru este absolut delicioasă. Pâinea este coaptă deja, însă este mult mai bună dacă este puțin încălzită în cuptor sau chiar pusă la prăjit într-o tigaie. O să îmi pun pâinea la cuptor și o să o mănânc cu unt și cu câteva ridichi care văd că vin din Israel. Așa arată pâinea naan, chiar ca o lipie, arată numai că are o formă neregulată. Am lăsat pâinea la cuptor 4 minute, poate puțin ca mult, însă îmi place să fie crocantă și am și 2 felii de bacon, rasher, le spune în engleză, nu știu de ce, pentru că pentru toate celelalte tipuri de carne se folosește cuvântul slice. Și după pâinea cu unt am mâncat și niște struguri fără sâmburi, foarte dulci, care sunt mult mai ieftini decât astă toamnă, deloc surprinzător pentru că provin din Africa de Sud, unde acolo acum este sezonul lor, ceea ce explică prețul mai mic. Am plecat apoi la o plimbare prin oraș, îmi era tare dor de Anglia și mai ales de autobuzele cu etaj. După vreo 2-3 ore de umblat pe jos, mi s-a făcut poftă de ceva dulce, simțeam nevoia de ceva dulce și am intrat la Aldi în ideea să iau un dulce de patiserie, un melc cu nucă aș fi vrut, însă din păcate nu am găsit chiar ceea ce căutam. După cum se vede, nici oferta nu era grozavă, rafturile nu erau foarte pline, gogoșile astea arată minunat, însă nu sunt chiar pe gustul meu, mi se par mult prea dulci și în afară de asta nici nu voiam să iau 2 bucăți, ca să nu mai spun de faptul că m-am gândit că s-ar putea să mă murdăresc mult prea tare pe mâini. Drept urmare, am luat un pachet de biscuiți cu caramel sărat, care s-au dovedit a fi foarte buni, deși aș fi preferat ca partea din spate să nu aibă ciocolată. Dacă lipsea ciocolata aceea cu lapte, ar fi fost de nota 10. După ce m-am întors acasă, am făcut o salată, a cărei rețetă am luat-o de pe internet, cu resturile de orez din frigider și tot niște resturi de friptură de pui, niște pulpe de pui pe care nu le mai mânca nimeni, bucățica aceea care lipsește o mâncase motanul vecinilor de dimineață,
un ardei roșu, am mai pus ceapă verde și bucățele de castravete. Am desfăcut și o conservă de năut, cu greu am desfăcut-o pentru că nu am știut să folosesc desfăcătorul de conserve și am desfăcut-o cu cuțitul, însă până la urmă m-am descurcat, am supraviețuit. Cam mai toate rețetele de salată și aceasta este una foarte simplă. Ingredientele se taie în bucățele foarte mici, am tăiat castravetele, apoi ceapa verde, o să tai și ardeiul roșu și o să iasă o salată foarte frumos colorată. Rețeta originală, cea pe care eu am văzut-o pe internet, nu era cu carne de pui, era cu ton, cu conservă de ton. Însă la salată nimic nu e bătut în cuie, așa că m-am adaptat realităților din frigiderul meu. În afară de ingredientele pe care vi le-am arătat la început, am mai pus și câțiva castraveciori murați. Am zis să lichidez toate resturile din frigider. Aceștia sunt cornișoni cu miere pe care i-am cumpărat de la Lidl. Foarte, foarte buni sunt castraveții ăștia, iar din conserva de năut nu am pus decât jumătate. Vinegreta este și ea una foarte simplă, doar cu sare, o linguriță bună de muștar, lămâie și ulei. Trebuie neapărat să mă laud cu acest mic gadget de bucătărie. Mi se pare o idee absolut genială, această formă de silicon care lasă prin acele găurele să treacă sucul de lămâie, însă opresc sâmburii. Ocupă așa de puțin loc, este ușor de curățat, este foarte practică, foarte utilă și o folosesc în permanență. Iar suportul acesta alb, micuț, îmi permite să păstrez lămâia nefolosită în continuare în frigider, fără să murdăresc raftul și fără să se deshidrateze. Acesta este uleiul pe care l-am folosit, un ulei de măsline cu aromă de busuioc, foarte aromat, foarte bun, foarte mult îmi place. Nu am pus mult de la început, pentru că și carnea avea un pic de grăsime și nu am vrut să iasă ceva foarte, foarte unsuros. Însă până la urmă s-a dovedit că mai era nevoie de puțin ulei, așa că am mai adăugat câțiva stropi.
Pentru un plus de culoare și în același timp de savoare, aș fi putut să adaug niște frunze tocate de pătrunjel verde sau mărar sau alte plante aromatice, însă nu am avut. Oricum, salata a ieșit foarte bună și am avut un real succes. Lui Cristi a plăcut foarte mult. Și nu doar că este foarte bună, dar este și foarte aspectoasă. Și nu am mâncat o singură porție, cât se vede acolo, ci am mâncat 2. Cu toate că deja este sfârșitul lunii martie, lumânarea pe care am cumpărat-o de Halloween este încă de actualitate și am aprins-o pentru că se potrivea foarte bine cu vremea de afară, foarte ploioasă, întunecată și rece. Iar lângă o lumânare parfumată, nimic nu se potrivește mai bine decât un ceai, iar în seara aceasta am ales de la Twinings unul cu aromă de zmeură și căpșuni. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că vi s-a părut interesant, poate v-am inspirat și pe voi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!